No, bună ziua, oameni buni, eu sunt Andrei de la canalul de Geek Gaming și astăzi am revenit cu un alt videoclip de gameplay din seria mea de Outlast. Nu știu exact, cred că este al șaptelea videoclip din această serie, dar să te play. Bum! Ultima dată nu mai știu exact unde a rămas. A rămas aici. Să fugim de acei zombalăi. După cum vă ziceam, trebuie să fugim de ei. Uite-l, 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 uite-l. Uite-l, uite-l, uite-l. Să ne ferim de el. Uite-l. Uite-l. Bine, du-te. Du-te cu Hristos înainte. Și noi după el. Băieții cu macetele în mână. Baterie, să luăm bateria, să fugim de monștri, că deja m-am stresat la maxim. Bun, bun, sperăm pe aici să nu fie. Bun, și cred că ei de aici au venit. Nilai, bun, ne-a omorât. Ne-a omorât băiatul cu maceta. Acest joc deja îmi dă fiori. Și Nilai că vine. Nilai că vine. Nilai că vine. Ia o baterie, ia bateria, ia bateria. Fugeaci, fugeaci, fugeaci. Habar n-am încotro să iau. Bun. Bun, Andrei, nu te mai speria. Nu te mai speria că Nilai. Nu e bine aici. Nu e bine. Închide ușa. Închide ușa. Bun, bun, bun. Pe aici, pe aici, pe aici. Pe aici. Bun, bun, cu șustă, cu șustă. Am mai fost aici. Bun, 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 nu e bun, nu e bun. Sunetul mă înspăimântă. Să luăm o baterie pentru orice. Bun, bun, bun. Pe aici. Habar n-am pe unde trebuie să o iau. Ultima dată aici am murit. Așa că nu-i bai. Bun, cred că am scăpat de ei. Sper că pe aici trebuia să o luăm. Ni pe tata Martin. Uite-l. Uite-l pe tata Martin. Mi-e frică să sar acolo. Și o să luăm pe aici. Bun, bun. Mergem așa cu șustă pe lângă perete. Cu șustă, cu șustă. Bun, haide, haide, haide. Haide pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Bun. Sărmiles. Bun, deci am rămas aici după o pană de curent. Da.
ia curentul tocmai când filmam și s-a întrerupt filmarea și acum am revenit cu câțiva metri înapoi. După filmare jocul s-a salvat cu câteva secunde. Să Miles înapoi, camera, nu camera, nu camera, nu camera, nu. Viața noastră era camera, video, nu? Și vine și monstru. Sări. Bun, așa, bun. Ce facem noi acum, că nu mai avem cameră? Mai avem cameră și nu se vede nimic. Încercăm să mergem așa orbește. Pe aici habar n-am. Ia să sărim mai jos. Bun. Poate asta era o idee. Asta era ideea de fapt. Să sărim jos. Că doar nu poți să sari sus. Sau poți? Să luăm bateriile. Să luăm bateriile astea de aici. Și să ne continuăm drumul. Pe aici că-i lumină. Pe aici că-i lumină, mână. Prin baie. Aici se aude ceva. Țeavă spartă. Aici e o gaură. Bum. E gaura aici. Bum. Coborâm. Aici. Opa, cu tupeu. Bun. Fii pașnic. Chiar mi-e frică să o iau încolo. Dar închidem ochii și nu! Dă de mouse. Nu, lasă-ne. Bun, am scăpat de el. Aici la lumină. Uite cum stă el pașnic așa și admiră pereții. Și noi ne băgăm în seamă, sperând că o să fie pașnici pe aici. Nu-i bine, așa lumină să văd. Pe aici am venit, da, pe acolo e bine. Ni bă. Ce? Lumină, baterii. Sărim. Ni camera, bă. În sfârșit am luat camera, bă. Bravo, bă. Op, ce s-aude? Fuga, mai știm pe unde am venit? Pe aici. Da, pe aici, sus. Da. E bine, bun. S-a oprit muzica, s-a oprit și pericolul. Bun, pe aici. Bă, cum s-a spart geamul, bă, dacă ne vine ceva important de văzut acolo, nu mai vedem. S-a deschis o ușă. Sau era deschisă? Uite mă, pe aici a căzut camera. Pe aici a căzut camera. Și unde e masa aia de a căzut pe ea? Bă, realistica jocului. Și am pe unde? După aici. E unde luăm. Mergem tupeu.
drept să mergi pe acolo. Poate că trebuie să ne urcăm sus. Aia era, bă. Trebuia să ne urcăm sus. Aha. Fuga. Uite, mă, aici am mai fost. Follow the blood. Op, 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 înapoi, înapoi, înapoi. Ni-l-ai pe la acolo. Ni-l-ai pe la acolo. Ni-l-ai. N-avem ce căuta pe aici. O luăm pe aici. Și amu sărim acolo. Ui, bai. Da, ești pașnic. Ești pașnic, bravo. Da. Nu închide... Aha, ai închis-o. Bun. Paci. Să nu este cineva să ne sperie. E bine, e bine, e bine. Mergem, tupeu. Aici e puțin mai curățenie, nu mai sunt mațe și sânge aruncat peste tot. Saving. Da, oameni buni, cam atât a fost cu videoclipul acesta. Văd că vine Grasul și ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și subscribe. Grasul vine și v-am pupat. Pa!